Salutare, bine ați venit la un nou episod de seria noastră de... Deci nu mai știu ce să... Oh my fucking god, m-a dat afară. Acum nu mai merge conexiunea la mine. Server, what the fuck. Gata. Ok. Astăzi ne jucăm Simon Says. Un minigame care probabil că îl cunoașteți mulți dintre voi. Sau probabil nu îl știți. E foarte șmecher, deci vi-l recomand. Trebuie să asculti ce zice ăla. Și dacă nu faci cum trebuie, nu primești un punct. Da, poate vă gândiți de ce am început din nou seriile. Filmez! Filmez, mă! Și trebuie să vorbești la filmare. Ok, să vedem ce trebuie să mai facem pe aici. Asta m-am zis, m-am jucat, frate, când mai vin astea? Doar 3 player. Puțin. Poate vă gândiți de ce am început din nou seriile de Minecraft. M-am gândit că mi-am dat seama că strângea mai multe like-uri la astea de Minecraft. Și la astea de vlogger. Da, mai ales la astea de Minecraft. Deci m-am gândit să încep această serie. Ăla are lui Dentidiem. La Dentidiem cât de șmecher e? Mă uit și eu la Dentidiem, dar el când postează? Nu prea. Oh. Bă, e noapte, filan. De ce e noapte pe... Don't jump. Ok, să nu sărim. Da, am câștigat. Ha, eu am luat toate pălurile de acolo, firea. Keep moving. Să tot mergem. Altfel te duce sus acolo. You want the minigame. Acum ce trebuie să facem? Stem. Băi, dar eu nu am culoarea în mână, what the fuck? Fuck! Dacă-i seară, futu-ți morții, mătii! Drop the TNT. Gata, mă, l-am dropat. Bă, dar nu știu ce să fac. Spider have 6 legs. No. The answer was no. Vedeți? Don't break the glass. Desigur că nu o să spargem glass-ul. Am pierdut doar la 2 minigame-uri. E binișor. Don't drop the TNT. Ok, nu don't drop. You didn't win, but you had 6 points. The winner had... de pana mea. Ok. Deci, cam atât episod de Simon Says. Eu am fost Alex și ne revedem toată viitoare. Pa, pa!